Băi, salutare oameni buni și bine v-am regăsit. Astăzi o să vorbim despre toaleta Skibidi în timp ce ne jucăm asta, veteran, da? Veteran, da, veteran. Salutare oameni bună, salutare oameni bună și astăzi o să vorbim despre toaleta Skibidi în timp ce ne jucăm Endgame Modern Warfare 2 pe veteran. Ok, deci totul a început. Stați un pic să se încarce. Dăm și noi skip, că nu-i pasă nimănui. Deci toaleta Skibidi este un cap. Este capul, nu este toaleta. Toaleta nu contează. Mai mult contează capul, că capul e de fapt Skibidi. Toaleta e corpul, da? Deci toaleta Skibidi este o toaletă care face Skibidi do piesi, Skibidi do. Deci și toaleta aceea este foarte dangerous, pentru că, da, ce să zic, este foarte dangerous pentru că te poate omorâ dacă te prinde. Ca exemplu, uitați clipuri pe care de copii care au fost prinși de toaleta Skibidi. Deci da, mă, ce să zic, e chiar, nu e bine, deci trebuia să vină cameraman și au zis, bă, trebuie să oprim Skibidi Toilet. Deci asta au încercat să facă, n-au făcut asta, că pe acum, ce n-avea? Full power, ok, mă, hai. Și toaleta Skibidi, bă, ce a făcut? Toaleta Skibidi a continuat să crească și să crească, până la urmă a apărut diferite de-astea Skibidi Toilet, care, da, mă, ce să zic, fratii meu, adică toaleta Skibidi te poate omorâ în secunda 2, adică, da, deci toaleta Skibidi e o toaletă pe care face Skibidi do piesi, Skibidi do. Da, și videoclipul acesta este pentru domnul Munte, care nu prea înțelege lore-ul Skibidi, deci ar trebui să îi explic. Deci da, pentru aia care nu știu, Skibidi do piesi, Skibidi do. Dacă nu știați. Deci da, o să terminăm jocul acesta. Right, futu-ți morți, mătii, nu mai joc nimic. Gata, cu toaleta Skibidi a ta futu-ți morți, mătii,